Salutare toată lumea, bine v-am regăsit pe canalul meu. Acesta este cel mai tare episod din toate câte vom face sau din toate câte am făcut, cel puțin, că cine știe ce idei vom avea pe viitor. Dar deocamdată discutăm despre emoții. Emoțiile sunt cea mai importantă parte a ființei din minte, trup și suflet, pentru că ele guvernează practic ceea ce face mintea și ceea ce acționează trupul, ele fiind bazate pe partea spirituală, partea sufletească. Lumea noastră este formată și alcătuită din două extreme ce se atrag și totuși se resping în același timp. Adică nu că se resping, doar că se atrag în așa fel încât să se completeze și să se anuleze totodată una pe cealaltă până rămâne cea dominantă. Vorbim despre iubire și despre frică. Cele două sunt emoții primare din care se dezvoltă toate celelalte emoții. Din iubire răsare derivatele ei, cum ar fi recunoștința sau pacea sau frumusețea sau liniștea sau orice fel de sentiment cu o vibrație energetică ridicată. La capătul celălalt stă frica, unde totul este în negru și în urât și derivatele fricii fiind anxietatea sau stresul mai ales, sau de ce nu nervii și toate celelalte sentimente care nu ar trebui să te reprezinte, mai ales că tu știi aceste diferențe. Ok, o să trecem mai departe la prea puțin contează freza mea astăzi, dar în principiu contează foarte mult să înțelegem diferența dintre a fi într-o situație plăcută în viață, a fi într-o situație relaxată în viață și felul în care tu vei putea lua decizii în momentele alea și momentul în care ești stresat, nervos, agitat, dezorientat. Toate chestiile astea sunt ceva ce îți vor induce, fără doar și poate, un drum prestabilit. Ceea ce vreau să zic este că dacă tu ești calm, drumul tău va fi relativ prestabilit în bine. Dacă tu ești stresat, va fi aproape prestabilit în rău. Aceste două opuse sunt create pentru a ne regăsi în totalitatea florii vieții și a vedea atât părțile albe, cât și părțile negre, cât și părțile gri. Dar trebuie să știi că dacă trăiești în sentimente de iubire, de recunoștință, de grație, de frecvențe înalte, vei atrage în viața ta de asemenea frecvențe înalte, vei atrage abundență, vei atrage oameni care te plac și oameni pe care să îi placi, vei atrage fel și fel de interacțiuni, atât cu mediul cât și cu oamenii, vei învăța multe, dar dacă vei trăi într-o perspectivă și într-o frică constantă, vei avea doar de pierdut, doar pentru că pe lângă faptul că vei atrage lucruri rele, sănătatea ta se va duce de râpă și atât și cluburile, relațiile tale sociale se vor duce, pentru că așa funcționează. Da.